Salutare și bine v-am regăsit la un nou vlog de Roblox. Astăzi o să jefuim, cred că. Opa, o să mergem aici să vedem ce este primul meu videoclip. Adică am postat chiar acum unul și ăsta o să vină maxim într-o oră. Dați-vă la videoclip. Ce e aici? Mamă, 25 de ce? 25 de ce? Sau 25 de lei? Mi se pare, dar nu, 25 ce? Bun. Îmi luăm mașină. Mamă, de roaba asta. Biciclă de roabă. Mă, ce faină mașina e asta. Plecăm să ne facem o casă, ca ne echipăm, vrem să furăm. Îmi place mie mașina asta. Cum asta? Și nu mai ne gândesc că noi să jucăm banca. Bun. Ne luăm casă. Unde? Mă casă? Nu am jucat de mult Brawl Stars Roblox. De mult. Și cred că după vlogul ăsta o să fac un loc cu Brawl Stars. Da. Dați un like. Ce casa să-mi iau una. Fain. Iau castelul. Nu. Iau castelul. Am văzut eu o casă faină, dau eu pe aia și gata. De garaj. Stai, asta are, mă luăm pe aia. Mamă, ce mare casa mea. Bă! Mă! Hai să mă închid casa, că asta o fură. Bă, nu fura! Nu plec înăuntru, bă, blochează, bă! Afară! Afară! Am vrut să mă șur. Afară! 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 Eu știu unde se foc, cred. Uite aici. Mamă, să nu vină. Nu, mă. Gata, am țăpat-o afară din casă. Stura de ea. Să vedem unde e safe-ul, bun. Chide-te. Chide-te. Mă duc să banez. Aia, upa, bai. Facem un duș. Oh, gata! Mă, cum ies? Mă! Cum ies? Cât e de mare casa asta, nu știu cum să ies. Mă, n-are cum, frate. Aici o baie, aici o baie. Dar eu pe unde am intrat? Sora mea. Frate meu. O, aha, uite. Am 1000 de camere. Dați like. Jacuzzi, opa. Și aici ce-i? Deschideți și. În garaj. Nu ca alții plini pe ușă. Nu am ușă, băieți. Mama, asta că sunt copac. Să mă echipez, să mă duc la bancă. Ce pot să-mi folosesc? Bă, n-am vrut. Să văd un iPhone. Am iPhone. Mă duc la bancă. Și îmi iau niște pistoale. Bun. Iar acum
să-mi iau, ce fain. Să vreau o cagulă, frate. Ce fain e aici. Uite, care zice să-mi iau asta sau asta cu cruce? Nu, îmi iau asta. Uite, am bani, tot ce vreau. E o pereche de pantaloni. Bă, masca! Tu stai! Robux, n-am Robux. Pereche de ochelari după trebuie să-mi caut. După s-am înserat. Am să iau eu părul ăsta, că nu-mi place. Cum să ia păr? Ce e ăsta, frate? Mamă! Cu mușchi. Nu punem noi fata, că nu să vedem fata. Mamă, ce mare! Hai să vedem asta gras. Punem normalul pe cam jos. Cum scot? Asta nu scot, astea. Uite fete, bă. Uite fete. 5 ore stau aici. Hai, plec direct la găsuit. Uite mașină. Ce cam, am destul o cagulă. Banează pe asta. Pe asta, pe asta. Bombe, trebuie după aia să-mi iau. Noi nu furăm ca românii. Bun, unde e banca? Că nu mai am foarte... Uite. Puice. Hai să mă pregătesc întâi. Hai că aici am... Mamă, dacă mere... Bun, card... Nu știe, bă. Unde-i bomba aia? Avem nevoie de o bombă și nu găsim. Uite, tată. Am nevoie de tine. Nu știu cum o pun. Bombă. Și acum card. Bun. Suntem în regulă. Bun. Bombă. Bă, nu acolo, bă, frate. Dar cum? Bă. Eu nu știu cu Roblox așa bine. Sură, ce ia banii, frate? S-a plecat. Bă, vezi? Bine că m-am plecat mai de mult Roblox. Bun. Hehe. Mă pui pe mine, bă. Hehe. Ce mie, bă. Da. Uite. Stop. Uite. Tactică. Și am plecat. O să vină jandarmii. Unde să merem? Unde să merem? Merem sus. Nu să schimb casa. Stai că eu vreau să schimb casa. Bă, ce dracu e aici? Schimbă. Nu mai pot, am casă. Nu, las, că e bun, mă duc acasă, mă duc. Ce butonul ăsta e? Îi splitează.
următorul vlog cred că o să fie cu stand-up sau cu alegeți voi. Nu trebuie aici la apartament să-mi iau vlog. Am ieșit. Dar du-te, mă. Uitați aici, putea să vă fac un tur la mașină mai în față. Uitați aici mașină. Ferrari direct, dar nu-i Ferrari. Uite aici mașină, trebuie să furăm. Mamă, ne da și nouă tur cu mașină. Da, mă, stai, mă, cum mă fumă. Și-am plecat. Ceau. Prinde-mă, da. Eu, ce e acolo, bă. Gata, că mi-au eu tigaia. Am plecat. Mă duc la casa mea. Nu mai e acolo, bine, sar. Bă, sigur că da, e acolo casa mea. Da. Hai cu o șterg. Și... nu pot să-mi iau casă câte minute. O ștergem și... dacă plec undeva... unde nu mai... da, am zis să vă fac un tur la mașină. Uitați aici mașină. Din pragul. Mamă, uite cu numele meu, Man. A să știți, pe mine mă cheamă Man. Unde să plecăm, unde să nu plecăm. În avion. Unde să plecăm, la bus. Gata, mă, am ajuns. Băieții, să vedem ce este pe aici și dăm un jaf. Nu vreau să mor pe cineva. Dacă știam, mai bine nu mai vineam. Vineam cu... opa, aici, stai să mâncăm. Opa! Aruncă. Hai și luați-vă telefon. Bă, nu eu, gata, scuzați. Burger! Ce-i cu asta, mă? Ce conduci tu, băi? Bă, stai că mi-au și eu o rablă. Mi-au o mașină, cred că mi-au una... opa! Mamă, mi-au rața asta. Hai, rața. Mamă, lepăda. Și-am plecat. Cred că aici încheiem vlogul. Cam atât a fost cu acest vlog. Dați și voi un like, un subscribe. V-am pupat.